Credeți sau nu, sunt singură pe câmp. M-au lăsat, mă întorc eu, cică, când o vreau eu. M-au lăsat singură de izbeliște. Dănuțo, ce faci, că Dănuțo? Ia uite, zici că sunt spântă, leșini, ia uitați-vă. Cât de frumos să vede. Deci și m-au lăsat singură, mi-au zis să mă duc așa, că mă filmează cu drona. Hai, Dănuțo, așa, că ne întoarcem noi când o fi la final de clip. Lasă când te mira singură. Oh! Acum mai dă și fugă un pic pe drumul ăsta, deci trebuie să vă arăt ce văd eu, că e superb, nu se poate. Doamne, cât e de frumos. Uitați-vă și voi ce văd eu, da? Mă duce așa, măcar. În căruță m-am născut, din căruță știu să cânt. Stai, Dănuța, dă-i mai la stânga, Dănuța, că mă duci în groapă, Dănuțo. Așa.